să fie închis. Eu de ce am luat costum de baie? S-ar putea să fie piscina aceea exterioară deschisă, dar în rest cred că e tot închis, doar masaj nu se face. Ce masaj? COVID. Masaj de relaxare, masaj de gât. Este o cazare minunată, nu este sponsorizată, să știți. Suntem pe DN1 și este un mare ambuteiaj, uitați. Ce e și în spate și ce e și în față. Da. Deci mai avem de așteptat. Ne-am și cazat. Suntem la Walkendorf. Și acum mergem în cameră să vedem cum arată. Vai, direi la căsuță. Și acoperiș interesant are ăsta aici cu pământ și mușchi, cred. Și gazon. Am ieșit puțin la plimbare, să urcăm și noi pe un deal. Știți că e foarte frig acum. Încă mai este pământul înghețat. Frumos e. E frumos. Uite munte, ai văzut? Da. Noi pe tot terenul ăsta suntem. Noi singuri. Este foarte frig, foarte. Azi un pic aici, nu? A? Da, un pic pe înghețul ăsta. Am înghețat, nu mai pot, eu. Poate sunt lupi pe aici. Ce să fie? Lupi. Lupi, uite un lup aici. Am ajuns la restaurant în sfârșit. Aveam mâinile înghețate. Da, ne luăm un vinuleț. Cum e? Foarte bun, aromat. Acum așteptăm mâncarea. Ne-am comandat bulți și niște coaste. A venit și mâncarea. Coaste la cuptor cu porc gratinate, cartofi și bulți. Aceasta este cazarea. Este cam dezordine. Când am gândit să facem fix când plecăm noi de oră, avem un dulap foarte frumos. Deschide. Pare așa cu niște motive tradiționale. Vezi? Aici avem un mini frigider, un seif în care avem toate bogățiile.
Ce Așa. frumos. Aici avem baie. Destul de micuță, dar Oglindă aferentă. un televizor micuț, ok. Și un fotoliu care este super. Vreau și eu la casă. Nu? Oglinda care este superbă. Așa. Atul care, sincer să vă spun, e foarte frumos, comod, am dormit ok, doar că aceste saltele, uitați cum se deplasează. Și noaptea nu e chiar ok. Da, alunecă foarte rău pe parchetul ăsta. Nu au un cadru care țină cele două paturi. Da. Și tabloul acesta foarte frumos. Și colorat. Nu? Da, da. Și hai să vedem ce view avem de aici. Da. Ta-da! Ta-da! Căsuța magică. Deci că este dintr-un film. Și bineînțeles că a înghețat, totul e brumă. Mergem acum să predăm camera și să mai facem niște poze. Și ne mai vedem de pe drum, pentru că să ne mai oprim în mai multe locuri. Și am uitat să punctăm aceste lustre. Prețul? Cât am dat? Am dat 170 de lei pe noapte, toată noapte. Cina și prânzul nu sunt incluse, însă micul dejun este inclus și delicios. Da, dar din păcate nu este, spa-ul este închis Da, din cauza asta e. COVID-ului și da. Da, cred că o să ne mai revenim. Și cu siguranță. Uitați cum arată mașinuța noastră. Oh my god! Deci a înghețat. Aceasta este parcarea complexului. Uite cum vin eu! Yes, am vrut să facem și noi o poză cu oile Și ne-am alergat câini. Da, ai filmat când te-ai alergat? când am dat o mașină. Doamne! Am ajuns în capătul străzii la Măniciu de sus și am luat și noi puțin la plimbare. Aici încă mai este zăpadă. Este un străd destul de mare. A înghețat de frig soția mea. Ce frig e! Ce frumos! Mergem să mai facem poze la pe partea cealaltă unde este mai multă lumină, mai mult soare. Și cred că după o să mergem spre Fundata. Oricum ne mai oprim și mai filmăm. Ne-am oprit la hanul tradițional muștelen. Și a venit mâncarea. Mamă, ce bine arată, îți vine să crezi? Și usturoi drăguț. Și pomana porcului. Cam asta a fost mini-vacanța noastră. Suntem cam o oră jumătate până ajungem acasă. Da. București? Sperăm să vă placă și oricum o să mai facem pe viitor.
Dacă vă place, bineînțeles. Așteptăm și în comentarii să ne ziceți pe unde mai putem să călătorim. Pa, pa! Pa!